Bine v-am regăsit, sunt Teodora și vă aduc recomandările City pentru astăzi. De la ora 19, Sala Radio găzduiește recitalul Piazzolla, o poveste autentică, ce reunește piese semnate de marele compozitor argentinian, considerat cel mai apreciat și cunoscut creator de tango din lume. Evenimentul este prezentat de Analia Selis, alături de violoncelistul Răzvan Suma, o frumoasă continuare a turneului național Vă place tango, pe care cei doi artiști l-au susținut în 2014 și 2015. Recitalul va avea loc cu participarea lui Mariano Castro, pianistul argentinian al trupei Narcotango, a violonistului lui Rafael Butaru și a lui Omar Massa. În culise prezintă de la ora 20 piesa Cum se duce totul dracu, un show plin de umor recomandat tuturor celor care au simțit sau încă simt fiorii dragostei. Bazat pe un text contemporan scris de Mihai Ignat, spectacolul a fost creat integral de cei doi protagoniști, Ioana Chelmus și Florin Frățilă. Aceștia se declară fascinați de subiectul dragostei ca un câmp de luptă și promit un spectacol cu adevărat amuzant. De la ora 22:30, la Brăria H este Roxette Tribute Night într-un concert susținut de trupa Joy. Roxette este una dintre cele mai mari și mai iubite trupe pop ale ultimelor decenii, cu o colecție impresionantă de hituri. Trupa a reușit să domine clasamentele muzicale în anii 90, înregistrând de-a lungul timpului vânzări de peste 75 de milioane de albume, un număr aflat și astăzi în continuă creștere. Acestea au fost recomandările City, rămâneți cu YOLO pentru alte informații dedicate timpului liber. Distracție plăcută!